Domnule Pantelimon, bună ziua și bine ați venit la acest podcast, interviu, cum îl catalogăm? Păi nu știu, cum vrei tu să-i zici. Pentru mine e cumva, hai să zicem așa, Uite, chiar văzusem astăzi, apropo de podcast, văzusem la unul din colegii tăi din presă, Știucan, chiar a avut un domn ce a fost pe la un club din primă ligă. Și așa, cum el, nefiind din fotbal, a zis-o cumva crudul adevăr din fenomenul respectiv. Și, hai să punem așa, un adevăr pe care cumva adevărații oameni care sunt interesați de soarta acestui club, e bine să-l afle direct de la mine. Cred că asta e sau asta e cel mai bun titlu pe care pot să... Un adevăr pe care cumva îl spunem, sau ce să spun după un an de zile, sau un an și un pic, pentru că oamenii am văzut că cei care au fost cumva deranjați sau implicați direct și au fost dați la o parte au ajuns până la stadiu de a jigni, până la stadiu de a afirma tot felul de inepții și, nu numai inepții, minciuni și tot felul de lucruri care n-au nici cea mai mică sau nici cel mai mic fond de realitate, dar pe deasupra pot să-i spun că unii s-au dus și cu o nesimțire la extrem. Avem de discutat în sensul ăsta atunci, de fapt avem de informat suflarea polistă. Ai venit, ai făcut vâlvă, ne-ai găsit retrogradați, că eram ca și retrogradați în momentul în care ai apărut în față pentru prima dată cu adevărat. Ai construit o echipă aproape de la zero, bine, de la 3. Cam ăsta a fost numărul cu care am mai rămas după retrogradare. Am terminat pe 2, am ajuns la un baraj și ar fi trebuit să mergem înspre mai bine. Dar pare că nu avem loc, nu avem drum înspre mai bine și de fapt mergem din ce în ce mai prost. Tot mai multe piedici, tot mai multe promisiuni nerespectate, parcă cumva ne prinde trecutul din urmă, dar nici măcar nu-i trecutul nostru. Bun, ok. Hai să luăm cu începutul. În momentul în care am decis să vin, am făcut-o strict pentru că știam exact care era situația exact. Să zicem oarecum, știam care e situația clubului. Clubul era în colaps, avea câteva procese pe rol, avea o situație neclară, oameni care nu mai răspundeau în club pentru nimic. Era un antrenor care pur și simplu încerca din răsputeri, așa cum putea el, să facă ceva. Am venit cu ideea în care știam că există, așa zis, un conflict sau, să zicem, o neînțelegere între câțiva membri a dulcheriei, pentru că n-aș putea să spun toată dulcheria. Aici, iarăși, o chestie de discutat, dar, cum am zis, avem timp și o să o discutăm. Și anumiți oameni din cadrul universității. Am zis că vreau să vin, vreau să ajut, dar cu o condiție, cumva să știu că putem lucra împreună. Da, cum ai venit? Cine te-a chemat? Sau ai venit singur? Nu, cumva, noi am mai avut o discuție acum ceva timp, cred cu o jumătate de an, cred că înainte să se întâmple venirea mea în februarie, în vară am mai avut o discuție. Lucrurile, cum am discutat și de exemplu, cu domnul Drăgan, clar nu erau pentru nivelul la care și l-ar fi dorit el pentru mine, pentru că i-am propus un anumit plan pentru club și el a fost foarte sincer cu mine și mă bucur că cumva a reușit să înțeleagă ideile mele și a reușit să mă înțeleagă pe mine, ce fel de om sunt, profesionalismul pe care îl doream la club. Și el cumva mi-a spus că nu
nu poate susține în momentul acela, nu poate susține clar dorințele. Cumva, lucrurile au rămas în contact, n-am mai continuat discuțiile. După 6 luni sau ceva de genul, iarăși am reluat anumite discuții. Am venit, era un moment foarte dificil, mi-aduc aminte, dar o condiție a fost cumva, am venit să și sprijin clubul din mai multe puncte de vedere pe care cumva nu le-am scos în evidență niciodată pentru că nu era necesar și nu vroiam să se știe acest lucru. Chiar dacă după aceea pe parcurs am văzut că informațiile strict legate de fiecare om din club erau așa cumva divulgate sau, să zicem, aruncate în spațiu public, ceea ce pentru mine cumva era deranjant, pentru că n-am vrut niciodată să se știe exact ce anume fac eu sau cum am ajutat eu clubul sau cum ajută oricare din oamenii care au venit în sprijinul clubului și au încercat să rămână în anonimat. Pentru că nu vroiau, au făcut-o pentru că așa au dorit, au fost oameni care au sprijinit și niciodată n-au vrut nimic în schimb. Când te referi la sprijin din partea ta, te referi la bani? Inclusiv, da, inclusiv bani. Tu în momentul ăsta ești acționar. Da, sunt unul din acționari. Cred că, dacă nu mă înșel, cred că al treilea, ca și număr de acțiuni. Cât la sută înseamnă asta? Nu știu, cred că undeva la 5 și ceva, dacă nu mă înșel. Da, în fine, și reluând povestea, am venit cu gândul și cu ideile pe care le mai discutasem cu ceva timp în urmă. Am crezut atunci și cred în continuare, dar asta doar dacă lucrăm împreună, putem cumva să facem clubul să strălucească din nou și să fie un simbol sau din nou un simbol pentru oraș, pentru comunitate, pentru tot ce înseamnă fotbal în Timișoara. Am mai zis, o perioadă a fost grea, chiar foarte grea, pentru că, cum ți-am menționat la început, au fost câteva procese pe rol. Ele s-au derulat în continuare pentru că trebuiau stinse. Unele au fost, unele nu. Unele au rămas cumva până în punctul în care lucrurile mergeau spre licențiere, ceea ce nu mai ai cum să mai dai înapoi în momentul în care trebuie să aplici pentru licențiere. Trebuie să fii la zi cu tot ce înseamnă, ceea ce înseamnă, iarăși, arzi bani, alte pierderi, lucruri care nu te duceau în nicio direcție. A fost perioada aceea februarie până cumva sfârșitul de sezon. Clubul era cumva cu, nu știu, să spun așa, cu un buget depășit după o retrogradare cu un an în urmă. Când am venit, era deja clubul, nu mai avea nicio speranță, era, să zicem, în proporție de 80% retrogradată, dar am zis, nicio problemă, îmi asum această chestie pentru că în vară vreau să fac totul de la zero. Vreau să schimb din temelii ideea și percepția clubului, vreau o echipă tânără, vreau o echipă cu care cumva să am eu și clubul să avem satisfacții și să avem cumva un alt suflu, oameni sau jucători care sunt motivați, jucători care cumva aparțineau de istoria clubului, fiind copii crescuți în academie și nu numai. Asta era cumva, să spunem, ideea, ceea ce s-a și întâmplat. Dar, să zicem, primele 4 luni au fost mai mult de a, nu știu să spun așa, de a curăța și de a încerca să oprim sângerarea, pentru că clubul nu era în cea mai bună situație financiară. Cum ai zis tu, am contribuit, dar am contribuit cumva pentru că doream ca oamenii care erau în acel moment să aibă lucrurile puse la punct,
nu se puteau întâmpla peste noapte, dar în același timp am mai spus, clubul ăsta merită mult mai mult și eu am zis că sunt unul din oamenii care pot cumva să aduc un sprijin acestui club. Am voie să te întreb cu cât ai venit pe masă? Nu, dar hai să spunem așa. Cumva am acoperit costurile clubului pe următoarele 6 luni. Ok. Așa ați convenit, așa ați discutat? Sau Nu, doar tot asta ce ai vrut înseamnă- tu în sine? Nu, asta avea nevoie clubul în acel moment. Cum ai zis, erau multe lucruri de rezolvat. Și, cumva era o chestie asumată din partea mea. Dar, cum ai zis, clubul era pe punct de a se desfința, să zicem. Cine mai e acționar acum sau cum funcționează o astfel de societate? Pentru că am văzut, nu e un secret, că nu mă văd în momentul ăsta pe cameră, bănuiesc că lumea își dă seama cine e pe partea asta, nu e un secret că urmăresc partea de social media și văd cam tot ce se discută și tot ce se vorbește. Și din câte am observat, lumea în general sau masa mare nu e familiarizată cu tipul ăsta de societate. Cum e construită ea, cum funcționează, ce înseamnă să fie mai mulți acționari la masă, cine ia deciziile, pentru că în momentul de față te văd foarte acuzat pe absolut orice chestie se întâmplă în jurul echipei, chiar dacă nici măcar nu ține de echipă. Exemplu scurt, 1 iunie, baza 2 Academie, o firmă de profil tehnologic din oraș a avut o petrecere de 1 iunie acolo. Acuzația este că tu i-ai lăsat acolo și că copiii nu au mai avut unde să se antreneze la baza 2. Bun. Acum, știi cum e, apropo de acuzațiile astea, o să spun pe parcurs și de unde vin, dar hai să luăm cu începutul. Câți acționari sunt? Acum 3 ani de zile s-a schimbat statutul clubului. Dintr-un ONG care funcționa cum funcționa, s-a transformat, s-a dorit o formă nouă, o formă modernă, o formă care cumva normal, într-o societate normală și într-un cadru normal, ar oferi mult mai multă transparență. Și n-ar mai fi un singur om care ar decide, ar fi un număr de oameni, fie ei acționari sau membri într-un consiliu administrativ, care cumva angajează pe cineva ca și mine într-o postură de director executiv sau manager general și îi predau cumva dreptul de a se ocupa strict ce înseamnă club. Nu sunt nici patron, am mai spus-o și am mai fost cumva întrebat de ce și nu știu cum și am zis că, în primul rând, nu sunt patron. E foarte important să se înțeleagă lucrul ăsta, că nu sunt patron al clubului. Deci deciziile nu le iei tu singur. Deciziile nu le iau de unul singur. Deciziile majore și lucrurile importante se iau cumva într-un consiliu de administrație. Dacă este cazul, se supune la vot. Dacă nu este cazul, pur și simplu se discută și se ia o decizie. N-a fost cazul până în momentul de față, pentru că la mine foarte multe lucruri ce țin de responsabilitatea mea au fost de multe ori sportive, administrative, dar nu neapărat pe modul... nici n-am avut cum, pentru că clubul nu a beneficiat de o așa situație financiară încât să pot face anumite investiții în anumite compartimente sau departamente, ceea ce cumva îți limitează de multe ori, să zicem, viziunea. Revenind la o chestie de genul ăsta, noi suntem cumva într-un, sau să zicem, Politehnica este acționarul majoritar al clubului, este standardul principal și pilonul principal în tot ceea ce înseamnă susținere al acestui club.
Ei în momentul de față, am mai spus, cred că oferă în proporție de 60-70%, anul ăsta a făcut-o chiar și mai mult. Tot ce înseamnă partea de operaționare a clubului, începând de la baza de antrenament. Hai să zicem bazele de antrenament, pentru că s-a folosit și baza 1 și baza 2. Transport, cazări, masă, implicare financiară. Deci, cumva, în momentul de față, putem spune că, exact ce în proporția cea mai mare, Politehnica a susținut clubul ăsta și nu numai anul ăsta. Anul ăsta a făcut-o poate și mai mult implicată financiar. Pentru că, într-adevăr, din discuția pe care am avut-o cu domnul rector, și cumva cred că am găsit un om cumva care se apropie de viziunea și de conceptul meu de a vedea lucrurile, s-a implicat mai mult decât cumva poate de multe ori peste puterile lui. Dar asta e cumva realitatea în momentul de față, deci cam așa funcționează lucrurile. Noi suntem, ca și club, ca și societate sportivă, suntem într-un comodat. Paranteză, ce înseamnă comodat? Păi, comodat înseamnă că noi în momentul de față beneficiem de tot ce înseamnă că deține Politehnica. Pe structura sportivă. Deci, noi nu deținem personal ca și club, noi nu deținem nimic. Aici vreau să... Ce deține Poli? Ce are Poli în momentul de față? Păi, Poli are în momentul de față, are un brand, are imaginea și această structură și această societate. Nu, dar și cum e? Asta e cumva realitatea, dar vine la pachet cu o structură a unui acționar majoritar. Adică e normal și cumva am mai spus-o, implicarea lor este în măsura numărului de acțiuni pe care îl stăpânesc și mi se pare normal cumva ei să fie cei care decid în tot ceea ce înseamnă momentul de față nu știu, decizii importante sau viitor sau nu știu, orice crezi tu că e nevoie într-o decizie pentru funcționarea clubului, mi se pare ca ei să fie cei care, cumva, la pachet cu ceilalți acționari, într-adevăr, dar ei sunt cumva oamenii cei mai importanți în momentul de față pentru că duc greu acestei societăți. Nici, practic, știința, baza 1, baza 2, Casa Politehnicii, este a universității. Tot ce se întâmplă acolo din punct de vedere organizațional este luat ca decizie cu ei. Dacă ei doresc să închirieze una dintre aceste facilități și la altcineva, în afară de a da înspre folosință către clubul sportiv, ei decid. Da, cu siguranță, o instituție publică, ei au, încă o dată, au un subordine, nu știu, cred că un număr de 11 facultăți sau ceva de gen, au profesori, studenți, au cu totul alte preocupări. Că istoria îi obligă, între ghilimele cumva, pentru că oamenii care au fost în conducere și-au dorit și știu importanța clubului de fotbal și vor și iubesc acest club și s-au implicat prin poziția lor, s-au implicat foarte mult și că așa a fost de-a lungul celor 103 ani câți avem de existență, așa a funcționat istoria clubului, dar cumva și ei la rândul lor preiau și continuă acest lucru și îl fac în continuare. Dar e bine de știut că totul se întâmplă cu ajutorul Politehnicii. Totul se întâmplă. Adică e clar, în momentul de față, clubul nu are altă susținere. Clubul nu are o susținere din partea autorităților. Nu beneficiază de ce beneficiază alte cluburi sportive. Pur și simplu, e o instituție în momentul de față s-a transformat în privată, e un acționariat, ca o societate normală pe acțiuni, cum funcționează. Doar că vine la pachet cu foarte multe istorie și cu un oarecare spirit de responsabilitate din partea celor care conduc OPT-ul. Câți acționari sunt?
Păi, nu știu, cred că vreo 7, 8, ceva de genul, pentru că sunt cei majoritari sunt cumva Politehnica, Drucheria, eu în momentul de față, Cramele Recaș și anumite persoane private, să spunem, care tot așa vin din cadrul organizației Drucheria. Un număr de acțiuni au și alții. N-aș vrea să-i numesc, dar cred că cine vrea să știe exact îi poți găsi în registrul comun. Pentru că informația se pot găsi, că nu e nimic și în de sine, ascuns. Sau... care sunt atribuțiile lor? Ce ar trebui să facă lună de lună pentru club, ca să zic așa? După cum o văd eu. Da. Zici tu. Păi, după cum o văd eu, cred că în momentul de față, când ai o societate care nu are profit, care nu funcționează cumva și nu generează plus, înseamnă că trebuie să contribui din buzunarul propriu, nu? Eu așa știu. Adică, cumva, fiecare încearcă să aducă un plus care să ajute la buna funcționare a societății și așa mai departe. Dar asta e mai puțin important, că cumva lucrurile astea, am mai spus-o, intrăm prea mult în detalii tehnice, ceea ce cred că da, nu știu dacă cumva oamenii ar fi foarte interesanți într-o chestie de genul ăsta, pentru că sunt multe chestii tehnice și sunt mai multe modalități. Poftim? Din când te-am văzut, sunt. Ok, da. Păi, acum știi cum e. Multe sunt făcute cu, nu știu, sunt anumite informații care anumiți oameni vor să le știe pentru că îi interesează într-adevăr soarta clubului, alții sunt cumva nu știu, să zicem puțin pe din afară și pur și simplu încearcă să creeze așa o anumită tensiune în cadrul clubului sau să arunce pe piață anumite, nu știu așa să zic, nici nu știu cum să le numesc, să folosesc un termen din ăsta mai elegant, anumite idei pentru oamenii care sunt în necunoștință de cauză. Te întreb un lucru pe partea de bani și după aia facem o pauză pe subiectul ăsta. Ai zis că în momentul în care o societate este pe minus, nu este pe profit, fiecare trebuie să vină să aducă cu ceva. În afară de achiziția procentelor de acționariat în acest an și ceva, ai mai ajutat clubul? Da, cumva... Așa, nu știu dacă aș zice neoficial sau oficial, ci pur și simplu dacă era nevoie de... Neoficial, dar sunt lucruri pe care cumva ți-am zis, acum că le vorbim public, niciodată nu mi-a plăcut să discut subiectul ăsta, dar hai să o punem altfel. Sunt cumva răspunzător pentru anumiți oameni pe care i-am adus. Și sunt răspunzător și pentru anumiți copii pentru care mi-am dat cuvântul, pentru care știu că ar face orice să se ridice la nivelul pe care îl doresc, pentru că ei știu foarte bine că am multe cerințe de la ei, de cele mai multe ori sportive, pe lângă partea de disciplină, comportament și toate astea care sunt cumva, vin la pachet cu o dezvoltare a lor. Și n-aș fi putut niciodată să-i las cumva în ceață sau să-i las pe drumuri, să spun așa, sau într-o situație în care ei să nu aibă de unde să-și continue activitatea. Bun. Când ai venit, ai fost susținut de drucherie sau cel puțin declarativ, așa se vedea, așa se auzea.
Ce s-a întâmplat pe parcurs? No, când am venit am fost susținut sau ei, cei care au fost implicați, au căzut de comun acord că este ok un om ca și mine să vină alături de club. Condiția pe care am ridicat-o și am spus-o la începutul venirii mele, am zis ca aceste două entități, Organizația Drucheria și Politehnica, să găsească un numitor comun, eu să mă pun între cele două și sper cumva toți trei să folosim cumva toată energia bună pentru a lucra bine, pentru a dezvolta, având discuții cu fiecare în parte, având discuții, mi-aduc aminte chiar la începuturi, pentru că în drucheria, de exemplu, au anumiți componenți sau sunt oameni care sunt și peste hotare, sunt cumva în alte zone ale lumii și chiar am făcut, mi-aduc aminte, un Zoom call sau ceva de genul, prin care au fost curioși puțin de strategia pe care vreau să o implementez la club și așa mai departe. Și chiar mi s-au părut oameni foarte, foarte decenți. Cu Politehnica la fel. Lucrurile s-au întâmplat foarte, foarte ok, adică am avut tot sprijinul, orice chestie am cerut mi s-a oferit, dimpotrivă, de multe ori peste ceea ce cumva ar fi putut ei oferi și așa mai departe, dar cumva s-au dat peste cap și au făcut lucrurile posibile. Dar, da, cum am zis-o, unii oameni au fost cumva înlăturați. Asta am și spus-o de la bun început, pentru că erau anumiți oameni în club care nu făceau parte din ideile mele, nu făceau parte din o structură sănătoasă în dezvoltarea unui club așa cum îl doream eu. Acei oameni erau prin conjunctură sau erau chiar și membri din drucherie. Dar, am zis-o, pentru mine lucrul cel mai important era să-mi creez o echipă, să dezvolt clubul, să fac lucrurile profesionist pentru club, să am grijă la dezvoltarea jucătorilor, să am grijă să-mi creez o echipă competitivă, o echipă care avea în componență, cum ai zis tu, după perioada aceea, să zicem așa, tumultoasă, avea în componență vreo 3 jucători. Și da, asta s-a întâmplat. Dar am zis-o, eu n-am venit aici să-mi fac prieteni, n-am venit nici măcar să fiu aplaudat, am venit să fiu respectat. Atâta tot. În rest n-am cerut nimic altceva. Doar să fiu respectat. Pentru că lucrurile, așa cum le văd eu, cred că sunt cel mai corect făcute și totul se rezumă la a performa, meritocrație și respect. Atâta tot. În rest, nu cer nimic mai mult. Ce consider că n-au făcut ei bine și în același timp ce consider că au făcut ei bine? Pentru că Nu, dar eu n-am zis, uite, eu n-am fost niciodată omul care să arate cu degetul ce ați făcut voi, chiar dacă de multe ori am avut intenția asta să judec oameni, dar educația cumva mi-a făcut să nu am genul ăsta de abordare, dar în momentul în care se întrec anumite limite și neasumarea persistă, atunci cumva lucrurile devin în raza mea mai diferit și până cumva încep să pun lucrurile clar pe foaie și ți le și spun. Ce n-au făcut ei? Ce n-au făcut și greșelile pe care le-au făcut și cei care cumva au fost nominalizați sau angajați de Politehnică, aceleași lucruri, foarte multe lucruri greșite, foarte multe lucruri făcute în interesul propriu, foarte multe lucruri făcute fără a avea cunoștințe, fără a avea reperele clare despre fenomenul respectiv, fără a pune pe primul loc jucătorii,
fără a pune pe primul loc echipa. Sunt foarte multe. Le luăm nominal și ți-am zis, le explic pe fiecare în parte și ți-am zis, ne petrecem aici 2, 3, 4, 5 ore liniștit pentru că sunt foarte multe lucruri și luate nominal. Și sunt convins, câteva dintre ele le știi și tu din momentul în care ai venit. Sunt convins că ai văzut o mică parte din ele. Dar ți-am zis, sunt multe lucruri și din trecut pe care cumva le-am luat la pachet, asumat, dar una e să-ți asumi ceva, alta cumva să fii tras la răspundere pentru greșelile și cumva neasumările altora. Păi atunci zic să și trecem la situația actuală, nu? Da? Datorii. Păi, Câte? Uite, datorii. Hai să punem asta. Și de ce s-a ajuns la datoriile astea? Că aici e mai Păi datorii... fructuos și mai interesant. De ce am ajuns la datoriile astea? Pentru că, în mod normal, n-ar fi trebuit să le avem. Da, în mod normal nu, pentru că bugetul de salarii și toate lucrurile care au fost făcute din vară te duceau în direcția în care tu te-ai fi încadrat într-un buget, cum spuneam eu atunci, într-o ședință pe care am avut-o. Eu cred foarte mult într-o echipă foarte tânără. Într-o echipă care nu consumă foarte mult, au o foame foarte mare de afirmare, au dorință, au talent și înțeleg spiritul orașului. Fiind acolo, am văzut în timp, cum ai zis tu, bugetul, așa ca idee, ce ar trebui să se consume lunar. Recunosc că am fost foarte surprins că erau gândite toate aspectele și ai cam știut în fiecare lună pe ce dai banii. Foarte rar a venit o chestie neprevăzută și în același timp am văzut și o idee de sustenabilitate a clubului. S-a încercat foarte mult în acest an jumate, din punctul meu de vedere, clubul să devină sustenabil, măcar pe o anumită parte să se poată susține singur și să poată să scoată bani singur, măcar pentru, nu știu, colaboratori, ca să nu zicem pentru salarii, dar măcar pentru chestiile recurente ce trebuie plătite. Păi hai să spun, m-ai întrebat de datorii. Datoriile în momentul de față sunt undeva la aproape de 100.000. Deci da? Nu 130, nu 150, nu 170. Aproape, pentru că s-au mai curățat din ele, s-au mai rezolvat. Datoriile sunt strict legate de salarii, 2 luni. Astăzi când vorbim, mergem pe a 3-a lună, dacă lucrurile nu se rezolvă. Datoriile la stat, care vin la pachet tot timpul cu salariile. Și în mare parte cam atât în momentul de față, pentru că mai avem un proces pe rol pe care lumea nu-l știe, sau oamenii, cumva nici nu l-am scos în evidență, pentru că nu ăsta era interesul meu. Interesul meu era ca și club să menținem discreție, să menținem lucrurile la un nivel în care noi să muncim zi de zi, noi să ne facem treburile în așa fel încât lumea din afară să nu fie afectată. De asta am și păstrat cumva ideea de a fi cât mai discreți și de a fi cât mai cumva focusați pe ceea ce trebuie să facem noi, nu de a povesti prin oraș, pur și simplu, să iasă informațiile. Pentru că în momentul, înainte să vin eu, se știau nu toate, orice contract se știa. Orice contract se știa peste tot. Cât câștiga un jucător, un masior, orice vrei tu.
Ceea ce mi se pare absurd. Mi se pare ceva de domeniul fantasticului ca lumea să știe cumva, când tu ai clar stipulat confidențialitate, să se știe peste tot în oraș. Una la mână. A doua la mână, erau tot felul de oameni implicați în toate ședințele care cumva erau în interesul clubului. Mi se părea absurd ca, 20 de oameni să stea la masă să discute despre orice, dar nimic care să aibă legătură cu ce se întâmplă mai departe. Nu mi se pare normal ca, să-ți dau un exemplu așa, fictiv, un team manager, dau un exemplu, sau un om de marketing, dacă vrei să numești așa, habar n-am, să știe ce se întâmplă în departamentul financiar. Sau să știe ce se întâmplă într-o parte de achiziții. Sau, orice. Adică mi se par lucruri care n-au nicio legătură cu realitatea, n-au nicio treabă cu profesionalismul, din punctul meu de vedere. Adică lucrurile care se discută la seniori, într-un cadru limitat, n-au de ce să implice oamenii care sunt angajați în cadrul academiei. N-au de ce să fie angajați oameni care sunt angajați în cadrul, habar n-am, să spun în cadrul Cred că și cum eu m-aș duce la... Nu, dar nu, că încerc să fiu cumva calculat în ce spun. Oameni care se ocupă strict de ce înseamnă lucrurile în Politehnică, dau un exemplu. Nu? Da. Sau oameni care, se ocupă în partea de a susține peluza, de a susține ceva, să fie implicați într-o chestie în care ce se întâmplă în cadrul clubului. Știi? Lucrurile astea, pentru mine, n-au logică. Știi? Adică mi se pare cumva că lucrurile s-au dus într-o altă direcție și nimeni nu te mai nu poate lua în serios. Adică cel puțin oamenii care sunt de business și oamenii care sunt într-adevăr doritori în a se implica ca și, parteneri, sponsori și așa mai departe, mi se pare că o să fugă și rupând pământul de tine. Așa o văd eu, așa am simțit-o. Asta e cumva dovada a tot ceea ce mi s-a întâmplat mie, cumva, în discuțiile pe care le-am avut cu diversi oameni locali sau din afară, aceeași situație. Ce se întâmplă la voi? Cine mai conduce? Și zic, ok, păi, și îmi povestea că, uite, am avut discuții erau nu știu câți. Am avut, adică o chestie care e necontrolabilă. Niciodată nu știi care e realitatea completă, cine sunt oameni, cine sunt factori decizionali, știi? Adică lucrurile astea tot timpul au fost așa, la pachet cu foarte multă lume. Ceea ce nu există. Crezi că chestia asta ne-a afectat pe noi în ultimul an în aducerea de sponsori sau parteneri? Tot ceea ce s-a întâmplat în ultimii, am mai spus-o de multe ori, în ultimii 5, 6, 7 ani, sunt consecințe. Sunt consecințe a tot ceea ce s-a întâmplat. Și astea sunt consecințele. Oamenii nu mai vor să mai vină. Oamenii nu vor să mai... Oamenii care cumva îi puteai atrage prin o chestie pur și simplu ca și un business, pur și simplu ca o idee de a se asocia cu un partener sau cu un brand puternic, sau primesc tot felul de informații de la diversi care au fost implicați sau nu mai sunt implicați sau pur și simplu și li se transmite să nu mai. Pentru că pur și simplu. Dar au fost, și încă o dată, am mai spus jos pălărie, au fost oameni care s-au implicat doar pentru că au avut un respect față de mine, au un respect față de brand, față de club, apreciază necondiționat clubul. Mai sunt și astfel de oameni. Dar nu ai foarte mulți. Și niciodată cumva până acum, sper că de acum încolo să se schimbe, nu au fost niciodată mânați sau îndreptați de autoritățile locale să se focuseze sau să se canalizeze către fotbal, către proiectul și cel mai reprezentativ
punct vizibil sau ambasador al acestui oraș. Și asta spun că tot timpul toată lumea știe, cel puțin pe plan național, toată lumea știe de Timișoara și prin Politehnica, ca și universitate, dar și prin clubul de fotbal. De asta zic că e foarte important. Da, asta e cumva în momentul de față. Ziceai tu de discreție, că n-ai vrut să ieși, să spui, să vorbești atât de mult. Ai încercat pe cât de mult posibil să le faci în grădina noastră și să nu iasă. Vreau doar să mai completez, numai eu știu de câte ori ți-am zis în ultimele 3 luni să facem chestia asta de azi. Da, bun. Știi cum e? Pe bună dreptate, acum tu lucrezi de ceva timp cu mine. Ai început să mă cunoști, ai văzut care e abordarea mea față de un la mână club, față de locul de muncă, față de oamenii cu care lucrez, față de colegii mei. Adică lucrurile nu funcționează sub modul spunem, facem, dregem și așa mai departe. Mie mi se pare că totul trebuie să se întâmple discret, cu multă muncă, multă seriozitate și foarte multă implicare. Și cred că voi știți foarte bine că astea sunt cerințele mele zilnice și cumva doar așa cred că am putut să stăm în picioare și să ducem până într-un punct, pentru că atâta ne-au permis resursele, până într-un punct cât au ținut de noi, să ducem echipa asta sau clubul ăsta încât să se vorbească iarăși din nou la superlativ. Pentru că oamenii au început să vină la stadion pentru că erau o altfel de echipă, sunt altfel de suporteri care au venit, sunt altfel de oameni care au fost curioși să vadă ce se întâmplă cu această echipă. Toată lumea a apreciat cum juca această echipă, rezultatele pe care le avea. Foarte mulți jucători proveniți din pepinierea proprie, foarte mulți jucători tineri, până cred că tu mi-ai spus la un moment, cred că aveam 19 ani, nu media de vârstă. Eu am crezut că era puțin mai înaintată, dar uite, 19 ani în prima fază. Deci cumva lucrurile astea i-au făcut pe oamenii aceia care erau cumva pe modul, nu mai erau interesați de fotbal, nu mai erau interesați de club, i-am văzut în tribune. Și pentru mine cumva a fost o bucurie că au început să vină oameni la stadion. Au început să vină oamenii din nou să ne spună, mi-aduc aminte, înainte de semifinală, toată lumea deja se gândea la promovare. Toată lumea a început să se vorbească. Ne opreau oameni, numai pe mine, că îmi spuneau și colegii mei, ne opreau oameni pe stradă, oamenii în vârstă sau care, cumva, random, domnul Pantelimon, promovăm, ne bucurăm, vrem. Și mulți dintre ei nici nu mai știam pe unde eram. Dintr-o dată s-a retrezit spiritul ăla de oameni care, pentru că am mai spus, orașul, județul sau partea asta de vest, că nu-i numai Timișoara, Timiș și așa mai departe, multă lume iubește clubul ăsta. Multă lume vrea din nou să vadă oameni de fotbal care se implică, oameni de fotbal care pun numărul la ridicarea acestui club, vor să vadă din nou performanțe, vor să vină la meciuri, vor să iubească jucătorii, vor să-i aplaude. Dar, din păcate, resursele sunt limitate. Adică, gândește-te că în momentul de față, pentru noi, cea mai bună opțiune a fost să jucăm pe Electrica. Unde sunt convins că dacă am fi avut, 5.000 de locuri, ar fi venit 5.000 de oameni. Cu siguranță Dar asta s-a întâmplat treptat, pentru că adu-ți aminte, la începutul campionatului, oamenii începeau ușor să afle. Deci n-a fost imediat. Dar, cel puțin, pot să spun că cel puțin după primele 6 sau 7 meciuri, atunci am văzut și altfel de oameni și vedeam cumva, mergând la fiecare meci, vedeam alte fețe și era foarte îmbucurător pentru mine. Era foarte îmbucurător pentru că, uite, băieții care s-au ocupat de partea de ticketing îmi spuneau că, uite, creștem nivelul de la meci la meci. Adică lucruri care cumva te fac să crezi, da, se poate. Se poate dacă faci lucrurile corect. Se poate dacă cumva schimbi strategia și nu mai e despre despre cu totul altceva, să spunem, și ne focusăm strict pe echipă, pe jucători,
pe tot ce înseamnă parte sportivă și de bună funcționare a clubului. Asta cu creșterea am putut să o vedem și noi în echipa organizatorică. Dacă la primul meci ne-a fost îndeajuns 4 la ticketing, deja, cum ai zis tu, după al 6-lea meci, ne cam trebuiau 6-8 să putem duce oamenii care intră. Cum să nu? După care a trebuit introdus POS-ul. Păi, Că nu mai mergea cu cash-ul, veneau oamenii cu cardul și mai departe. S-a simțit o continuă dezvoltare. uite că mi-ai menționat de chestia asta. Gândește că la începuturi eu nu știam adică cumva le vedeam, dar nu aveam control când cumva anumiți oameni din Turcia spun, nu se vând bilete, și zic, ok, nu înțelegeam ce. Și am văzut cumva, noi ne preluând toată chestia asta prin club, de a ne ocupa de bilete, pentru că se juca pe știința, era așa eu am venit foarte târziu, cumva nu am luat lucrurile din mers. Chiar și cumva lucrând cu anumiți oameni care erau parte din drucheria, dar cumva nefiind angajați în club. Dar vreau să fie parte și am mers pe principiul ăsta. Toată lumea face bine pentru club. Până când am descoperit că nu e chiar așa. Dar asta e altă poveste, o discutăm. Ce m-a interesat pe mine era ideea de a fi totul un transparent, ușor de obținut și oricine vrea să vină la meci să aibă posibilitatea, fie online, fie la stadion, să poată să-și achiziționeze. Și atunci am făcut investițiile astea. Am zis, ok, bun, una mână. Și pentru mine ca și club era important să am transparență din punct de vedere al ticketingului. Îmi pare rău că din punct de vedere al merchandising-ului n-am putut să rezolv această situație, dar urmează. Pentru că aici iarăși un subiect pe care cumva o să-l discutăm. M-a interesat foarte mult, de exemplu, la partea de academie. Partea de academie, cumva, modul de a obține cotizațiile copiilor sau părinților era făcut în continuare pe bani în mână sau cumva ceea ce era total eronat pentru un club de nivelul pe care îl văd eu, și asta am mai spus-o, încerc, chiar dacă cumva resursele sunt limitate, fie ele financiare și în alte, dar încerc să păstrez o anumită percepție despre clubul ăsta, pentru că pentru mine e important ca lumea să înțeleagă clubul ăsta e aici, e foarte special, indiferent de situația prin care trece, și restul sunt la un nivel de genul ăsta. Deci, dar nu din punct de vedere al aroganței, din punct de vedere al, pur și simplu, a percepției pe care eu o aveam. Și a nevoii de funcționare. Da, dar așa văd eu clubul, așa l-am găsit când eu jucam aici, toată lumea era pentru Poli. Nu era invers. Nu era invers niciodată. După aia, la Academie, am început să lucrăm cu o platformă prin care totul se face digital, totul se face online, la vedere, prin cont în bancă, vede fiecare ce a dat, unde se duce și așa mai departe. Lucrurile exact așa cum mi le-am dorit, să fie transparență, pentru că asta se căuta și nu avea nimeni nevoie de cu totul altceva. Și eu, la rândul meu, nu aveam nevoie ca cineva să mă arate, pentru că eu eram răspunzător de club, să mă arate pe mine cu degetul pentru ceva. Și nu aveam nevoie de așa ceva. Plus că, din punct de vedere financiar, lucrurile s-au ameliorat. S-au făcut din ce în ce. Am început să avem la stadion bilete, am văzut din ce în ce mai mult, vindeai online, vindeai cu POS, aveai control. Am avut partea de food truck, ceea ce nu mai existase până acum. Oamenii au putut la stadion să aibă băuturi, să aibă mâncare, să aibă un concept. Așa că ne permitea nouă situația acolo. Dar oamenii au putut să se bucure și de ceva în plus. De ceva îl avea acolo. S-au dus bani în club pentru chestia aia. Oamenii care au preluat partea de food, de mâncare și de băuturi, au adus foarte mulți bani. Pot să și zic o cifră, dacă e undeva aproape la vreo 40.000 de lei în club, de-a lungul anului, prin sponsorizări,
prin ceea ce s-a obținut, prin vânzări și așa mai departe. Deci cumva, iarăși, o sursă de finanțare. I-am mai spus-o, la fotbal ai foarte puține surse de finanțare, dacă vrei să o iei așa. Ai ticketing, de care spun, dacă ai un stadion și poți să faci așa mai departe, ai merchandising, ai sponsori și vânzări de jucători. Nu e foarte multe. Dar, din astea 4, poți să faci foarte mult dacă le faci corect. Și ai oricum extrem de multe cheltuieli. Ca să nu mai și cheltuieli foarte mari, pentru că în momentul de față noi vorbim la Academie de nu știu, aproape 350 de copii, competiții la elită care te costă undeva la vreo, nu știu să spun, să spunem, între 10 și 30 de mii de lei săptămânal. Da, pentru că dacă ai 2 deplasări cu 2 grupe, ai 2 meciuri acasă cu 2 grupe, deja din start cumva ajungi undeva la vreo 30.000 de lei. Și asta e undeva la 120.000 de lei pe lună. Da. Ca să nu mai spun celelalte grupe de copii. Acolo ai costuri mai mici, dar totul necesită... sunt cheltuieli, exact, sunt cheltuieli constante. De asta 25.000 de euro ca să... Exact. Acum, sărind dintr-una în alta, după aia, la Academie, iarăși cumva lucrurile trebuiau făcute într-un fel sau altul mai sustenabil și mai profesionist, pentru că nu mai aveau anumite surse de finanțare. Hai că mergem și la Academie un pic mai încolo ca să dozăm, să fie clară partea de Academie. Le luăm treptat. Că era o discuție, este în momentul de față o discuție foarte amplă. Da, le discutăm, da. Ce vreau eu să mai punctez, ziceam de acea medie de vârstă de 19 ani, de faptul că de la început ai zis copiii din Academie, cât mai mulți, să avem din pepiniera proprie. A venit și pe partea asta la altă, că de fapt în primul 11 nu sunt așa mulți jucători de la Academie, că cei de pe bancă de fapt nu joacă atât de mult, cei care vin de la Academie și așa mai departe. Păi putem să le luăm pe fiecare în parte, să luăm minutele lor. Și atunci o să vedem că totul se stinge acolo. Aurel Vlaicu. Huminic. Până să reaccenteze. Fabi. Trebuia să dea din coate să-și găsească un loc. Pureca, Olariu. Cine a mai debutat? Că mai sunt. Mare Oprea. Eric Adam la un moment dat. Eric, care a jucat mai puțin pentru că în continuare nu e la nivelul pe care nu, dar cumva și-a făcut loc în Marco Lazar. Cine că mai sunt jucători care au debutat? Tătar, Avramescu. Pe final iarăși a venit Bologa. A venit un copil foarte bun. Uite, un copil șfic, un copil foarte bun, care cumva așa de nicăieri a ales să vină la club. Iarăși un lucru foarte important. Și transferurile pe care le-ai făcut au fost... Toate au fost. De o vârstă spre fraged. Da, poate un pic mai multă experiență, dar vârsta spre fraged. Uite, când am venit, că apropo, că sărim dintr-un an, când am venit am spus un lucru foarte, foarte... Erau jucători care cumva erau la club și știau ce se întâmple. Pentru că am fost destul de deschis cu ei. Era Ignea, era cumva pe nicăieri, să spun așa. Nu? Dar era Bocși, era Taub. Dar cel puțin Mera cu Ignea ei știau cu ceva timp în urmă că în momentul... Scute nu mai era atunci, dar cumva le-am spus că în momentul în care am venit, nu o să mai fie piese principale, nu o să mai fie în următorul an, era sezonul pe final, când încă eram în Liga a doua, dar din vară lucrurile se schimbă complet și nu o să mai fie
în echipa noastră. Dar cu fiecare în parte am încercat să găsesc câte o soluție. Pentru că, cumva, un lucru pe care l-am dorit tot timpul, am spus-o, în fotbal, în primă fază, trebuie să ai oameni care au jucat fotbal. Ăsta e primul criteriu al meu. Asta dacă, una la mână, își doresc, studiază pentru orice poziție pe care și-o doresc, indiferent că e administrativă, tehnică, ei știu ce vor, și cumva să fii deschis la a înțelege ce înseamnă tranziția dintr-un fost jucător în a doua parte a carierei. Sunt lucruri foarte, foarte simple. Și aici, nu știu, știu că am avut o discuție la început. Mera, cumva, mi-aduc aminte, era la club, dar era, nu știu, avea o poziție din asta în care nimeni nu lua în seamă. Era... Da, asta e realitatea. Adică nimeni nu lua în seamă. Mi-aduc aminte, știu că era Bogdan Andone la un moment dat și toată lumea spunea, ok, nu-l băga în seamă. Păi, care e poziția lui? Păi, el zice că e un fel de, nu știu, director sportiv, da? Director sportiv fără nicio licență, fără nicio școală, fără nicio calitate. Era cumva la număr, știi? Când am venit, am vrut cumva să știu despre ce e vorba. Ce faci tu? Păi, nu mă bagă nimeni în seamă, am încercat, eu sunt cumva... Ok, m-am uitat să văd cât câștigă. Avea, dacă nu mă cred că cel mai mare salar sau unul din cele mai mari salarii. Și zic, ok, dar tu ce faci? Păi, nu fac nimic. Ok? Păi și ce vrei să faci? Păi nu știu, că, uite, aș vrea că mi-mi place în cadrul cu băieții și așa mai, cumva să fiu, fiind un jucător care era de ceva timp la echipă, aș vrea să rămân în continuare în angrenaj jos. Și zic, ok, păi cred că cumva poziția de team manager te-ar coafa. Și zic, da, cum să nu? Aș vrea. Bun. Fii atent. Era în momentul ăla, era un băiat Franț. Da, cred că da, Franț, care ocupa poziția de team manager. Și știa foarte bine și am spus și lui. Pentru mine, cumva prioritate, fără lipsă de respect. Că nu am respect, dar cumva țin foarte mult ca foști jucători, mai ales cei care au jucat în club, să-i aduc sau să-i ajut să-și facă tranziția. Pentru că pe partea asta de a juca fotbal nu-i mai folosesc, dar cumva vreau să-i implic în club. Ok, nu i-a picat bine, clar, pentru că el ca și strict ca și mod de lucru, o persoană foarte competentă. Foarte competentă, ok, a făcut el greșelile pe care le-a făcut în trecut, cum noi, dar foarte, foarte foarte priceput. Deci n-am ce să reproșez din punctul ăsta de vedere. Dar i-am spus, uite, aș vrea camera, ajută-l cumva să-și cunoască și el poziția. I-am zis și lumea, stai foarte mult în preajma lui, stai până lângă, uite, Nenea Muși, care e de, nu știu, 30 de ani în clubul ăsta, cunoaște tot ce vrei despre partea de competiții, organizare și așa mai departe. Ia și învață, uite, ai, când am venit eu, în februarie sau martie, ai până în vară, pune mâna și învață. Stai lângă el, fă lucrurile pe care le face, pentru că e destul de complexă poziția asta de team manager. Da. Ce crezi că a făcut? N-a învățat nimic. Sau mici chestii. N-a învățat nimic. Ok, bun. Ok, vine vara. Ce să fac acum? Aveam de ales între un fost jucător, fotbalist, fost coleg, și am spus că au prioritate, și între un om care era competent, dar pur și simplu că nu venea din fotbal, n-am avut ce să fac. Am zis, ok, să-i dau circunstanțe atenuate. Am zis, uite. Și am spus așa, fii atent, Mera, nu mai e jucător, s-a terminat, ok, un an de zile ai fost plătit pe nimic. Apropo de vechea conducere sau oamenii care au decis înainte și așa mai departe, să primească un jucător niște bani pentru a nu face nimic. Și contract de muncă. Ceea ce noi, în momentul de față, avem contracte sportive. Și contract de muncă. Și spune-te, fii atent, îți fac contract de activitate sportivă,
îți dau jumătate și ai poziția asta de team manager. Și zic, păi dar nu vreau așa. Păi cum să iau eu banii ăștia? Păi... Și zic, ok, dar tu ce studii ai? Ce te reprezintă pe tine cumva, sau ce te recomandă în momentul de față? E doar o situație în care eu cumva încerc să vă dau o continuitate în ceva în care voi nu știți în momentul de față. N-aveți nicio calificare într-o chestie de genul ăsta. Îți ofer un loc de muncă în formă de respect, pentru că cumva ai făcut ceva pentru clubul ăsta, ai fost la clubul ăsta, mai fost și coleg, dar nu te recomandă nimic. Și eu îți ofer un loc de muncă să continui. Și ce mi-a zis el? Păi ce, dar eu câștig mai puțin decât doctorul? Sau la fel ca doctorul? Și a zis, măule, tu te auzi ce spui? Deci doctorul care are 3 facultăți terminate, conduce o clinică, operează zi de zi, vine și la noi, de multe ori pro bono, de cele mai multe ori pro. Și tu îmi spui că vrei bani mai mulți decât un doctor. Sau decât, nu știu, oricare. Zic, ăsta e un buget pe care îl avem în momentul de față pentru poziția asta. Păi nu vreau. Și ce a făcut? A mers, a plecat și au început să discute prin fel și fel. Ok, prin diferiți terți, prin oraș, prin nu știu unde. Deci ăsta e respectul pe care mi-l dă cineva când îi dai o mână de ajutor. Îi iau și pe ceilalți. Era Alin. Tot respectul. A fost un component al echipei și el știa că nu o să mai fie parte din echipă. I-am spus, am vorbit cu el și l-am pregătit. Dar i-am spus așa, uite, fii atent, tot în formă de respect. El își făcuse licențele, are licența B, sau avea atunci, cred că nu știu dacă între timp nu și-a luat AU, nu știu exact, dar știu că avea licența B și uite spun, Alin, la centru de copii am nevoie de un om ca și tine. Pentru că ai oare cultură de fotbalistică, ai fost jucător, țin neapărat, adică vreau oameni de... Îți propun aici. Nu, vreau la senior, vreau să fiu secund. Și am zis că, Alin, e foarte greu în momentul de față. Adică, cumva, antrenorul care vine are un staff și ale stafful... Era Neatoni și ceilalți, dar cumva are un staff. Uite, îți oferă o poziție în academie, îți dau o grupă, cumva începi ușor să-ți faci mâna și ești în cadrul clubului, pentru că asta era ideea. Nu. Ok. Au preferat mai departe unul să se reapuce de fotbal, după un an de făcut jogging, sau de stat degeaba, și Alin a continuat să joace, având treburile, dar adică i-am oferit tot așa, în formă de respect, pentru că nu știu cum îi înțeles respectul ăsta. Dar să mi-l spui tu dacă eu greșesc cu ceva în chestia asta. Stai că mai aveam pe cineva. Uite, era Luchin. Când am venit, l-am găsit într-o conjunctură în care el lucra cu Tavi, cu Benga. Nu avea nimic, nu avea nicio diplomă, nu avea nicio calificare, dar, tot respectul, un fost jucător, echipa națională, un coleg de-a meu, am jucat împreună în cupele europene, în campionat, adică un coleg de bază. Și am spus, ok, Luchi, ce vrei să faci? Zice, băi, nu știu, că mă mai gândesc până în vară, în momentul în care am decis să renunțăm la Tavi, la Benga. Și zic, ok, gândește-te, uite, eu aș vrea, gândește-te, aș vrea să văd ce vrei să faci și așa mai departe, dacă tu vrei timp până în vară, că el cumva a încercat să-mi spună, aș vrea să, cumva, dacă am venit cu Tavi, aș vrea să plec și, în formă de respect. Și eu am spus, perfect de acord, foarte bine, cu toate că nu are nicio legătură una cu alta. Tu, până la urmă, ești un jucător care ești emblematic pentru clubul ăsta, ai făcut ceva la clubul ăsta, mi-ai fost coleg, am tot respectul pentru... Gândește-te ce vrei să faci, pentru că, cumva, aș vrea să rămâi în club, aș vrea să... N-am mai primit niciun răspuns.
Am văzut că iarăși tot așa, a apărut în presă să spună că n-a înțeles strategia clubului și așa mai departe, că nu i s-a explicat nimica, ceea ce n-avea nicio logică nimic. Adică să-ți explic ce anume. Eu ți-am spus să rămâi în club și, cumva, pașii sunt normal. Uite, încercăm să dezvoltăm. Tu nici n-ai ascultat să vezi ce spun în prima fază. Eu așteptam de la tine un răspuns să văd ce-ți dorești să faci. Să-ți văd intențiile. Dar, ok, trecem peste asta, am înțeles, n-am mai continuat. Dar nimeni nu poate să spună că nu i s-a oferit o poziție în club. Nimeni, inclusiv apropo de Scuti, care nu mai era și a fost aruncat pe ușa din dos de la club. Nu știu dacă știi povestea așa, cu ceva timp în urmă să vin eu, l-au dat afară pe ușa din dos. Dar rămânând în continuare pe un oarecare stat de plată. Băi, asta încerc și eu să spun. Adică erau oameni în club care nu mai erau în club și primeau bani de la club? Da. De fapt, erau oameni care nu erau în club și erau plătiți. Da. Vezi? Adică cumva... Asta pe foi, dovezi clare, văzute. Doamne iartă-mă. Și, ok, și spuneam, Scuti, el cumva, în perioada aia, nu știu unde mai juca el, ori începuse să joace undeva, ori a stat o perioadă foarte lungă, sau nu știu unde era. Și la Dumbrăvița. Da, înainte de Dumbrăvița. Cred că a mai fost undeva, sau, nu știu, a fost sau nu? În fine, ok. A decis cumva, în vară a decis să se ducă la Peciu, cred că, sau ceva de genul. Da, noi am zis, uite, în perioada când am venit eu în februarie, și pe el l-am sunat, uite, Scute, am nevoie, știu ce s-a întâmplat în trecut și așa mai departe, dar am nevoie de unul ca și tine în vestiar. Eu te cunosc foarte bine, eu știu cum ești tu, eu te cunosc foarte... Dar am nevoie de un lider în vestiar, pentru că știam că poate face chestia asta. Vino, te bag pe ușa din față, dar doar până în vară. Am nevoie de tine acum, pentru că am nevoie de... Dar vreau să rămâi în club. Vino pe ușa din față și el îmi spunea, nici nu știi ce mi-au făcut ăștia, și-au bătut joc de mine și așa mai departe, că nu meritam așa. Și am zis că, scute, știu ce s-a întâmplat, și tu la rândul tău ai o parte din vină, și ce s-a întâmplat, dar nu dezvolt chestia. Asta e o chestie, cumva, dar aș vrea să fie aici. Ok, nu i-am cunoscut situația, nu știu ce, poate el își dorea în continuare să joace mai mult și așa mai departe, a ales să meargă, a mers la Peciu. Zic, ok, și spun, Scuti, fii atent, ce vrei să faci? Că, eram curios, că tot așa, vreau să-l, la un moment dat, în perioada aia când spuneam că încă era pe un stat de plată, era cumva la Academie. Știi, avea o grupă, cumva sprijinea și în gândul meu mă gândeam că poate vrea să antreneze. Și am zis, ok, uite, te oprești, după aia continui studiile și așa mai departe. Ales altceva, ales să joace în continuare, cumva fiecare cu ce... Dar i-am propus să fie în cadrul clubului. Uite, accente. Și lui la fel, am spus, uite, Mircea, nu știu care e situația, nu știu ce. Pentru el e iarăși unul din colegii mei foarte echilibrați. Bine, de fapt toți aș putea spune, doar că lucrurile între timp s-au mai schimbat. Dar cumva eu cum îi știam ca persoane, ca fotbaliști, ca și foști colegii ai mei, niște băieți foarte, foarte, foarte ok, foarte profesioniști, ce țin în perioada în care noi jucam și eram împreună și știu cum au ajuns, că fiecare dintre ei au jucat cel puțin în Liga 1, unii au jucat și în străinătate, adică, cumva, la echipa națională, cumva am, și în viziunea mea, eu am o imagine foarte bună despre fiecare în parte. Chiar dacă, cumva lucrurile s-au întâmplat cum s-au întâmplat și ce au discutat ei e mai puțin important. Cu Mircea, și lui am spus, uite, vino că... El are o chestie în care, cumva are un fel de cabinet din ăsta în care face o pregătire fizică
individuală sau ceva de... Și nu. Dar cumva am rămas în contact că vedem ce se mai întâmplă și așa mai departe. Deci sunt, și am spus-o, pentru mine primordiali sunt foști jucători care sunt cumva în momentul de față, dacă sunt în oraș sau sunt cumva în procesul de a-și face tranziția către partea a doua a carierei, cumva cu brațele deschise. Cu brațele deschise doar ca ei să-și dorească și să-și înțeleagă cumva nivelul, capacitățile lor pe partea unde vor să promoveze, să profeseze și cam atât. Și de alții care, cumva, știu că mi-ai zis tu de anumite persoane, n-am ținut cont pentru că nici măcar prin gând nu mi-ar fi trecut să-i pun în preajma copiilor. Și știi foarte bine aici la cine mă refer și nici nu merită să dau nume, pentru că n-aș putea niciodată să-i pun cumva să fie responsabil de evoluția unor copii și de educația unor copii. Prin tot ceea ce au făcut ei în așa zisă, nu știu, scurtă, lungă cariera lor. Nu știu dacă am omis pe cineva, dar cumva luându-i așa în parte. Da. Știi cum e? Câteodată adevărul poate să fie sau lucrurile astea tot timpul adevărul doare. Da, doare și cumva ți-am zis, de multe ori n-am ținut să spun lucrurile astea pentru că în primul rând m-am gândit la imaginea clubului. Dar uite, au fost multe momente în care a trebuit să intervin când oameni sau colegi de mei cu care lucram au fost jigniți. Atunci, da, am avut o reacție. Când a fost vorba despre mine, nu prea am avut reacții. Pentru că știam că la un moment dat lucrurile sau oamenii care într-adevăr țin și cumva și mă cunosc și pe mine și îmi cunosc cumva evoluția mea, înțelegeau lucrurile sau cumva ajungeam să le explic la un moment dat dacă era nevoie. Și ceea ce e cazul acum, dar când e vorba de oamenii cu care lucrez, oamenii care în primul rând eu știu ce fac ei zi de zi. Eu le știu capacitățile, eu știu de ce i-am ales. Ei să fie cei care sunt înjurați, sunt amenințați, sunt, denigrați, batjocorâți de multe ori. A fost cazul, mi-aduc aminte, cazul lui Toni Foale, când același fost cumva elev al lui, aici, cazul de Mera și așa mai departe, ajunge să-i cumva public să spună anumite mizerii despre un om cu care tu ai lucrat, un om cu care ți-a fost antrenor, ai împărțit același vestiar și tu să ajungi să spui mizerii despre el, acolo e lucru grav. Acolo e cumva caracterul omului care cumva a stat în clubul ăsta foarte mult timp, s-a gândit strict la el, n-a avut niciodată un interes în a face ceva bun pentru oamenii cu care lucrează, pentru oamenii care i-au oferit ceva, oamenii cu care el sau oamenii cu care el cumva s-a antrenat zi de zi sau a beneficiat din timpul lor. Sunt multe chestii. De asta spun că cumva tot ce discutăm acum sunt cumva pasaje pe care mi le aduc cumva aminte și cu siguranță o să omit multe altele. Dar unele n-am cum să le uit. N-am cum pentru că cumva mi s-a părut destul de mizerabil, aș putea spune, chiar dacă e un cuvânt dur, mizerabil pentru că cumva în momentul în care lucrezi cu anumiți oameni și împarți același vestiar, tu să ieși public să spui că oamenii ăia nu fac nimic sau că nu știu, nici nu mai știu cuvintele, că știu că a fost o chestie foarte urâtă, aia cumva îți împachetează tot caracterul. Sincer, în discuțiile cu tine, de obicei nu sunt obișnuit să tac atât și să ascult. De obicei avem un dialog continuu.
Da, știu că discuția asta era de mult și în principal tot ce vorbim astăzi aici e discutat și răzdiscutat în birourile noastre. Hai să mă întorc un pic la ce vorbeam, la datorii și de ce datoriile astea. Și am zis că o să dăm exemple de ce amenzi, ce litigii. Da, uite. Da, cum am zis-o, de când am venit au fost anumite litigii pe care lumea nu le știe, dar nici nu trebuia să le știe până la urmă. Pentru că sunt chestii de club, ce țin de club și am mai spus-o. Discreția unui club îl face să fie mare sau mic. Și asta era ideea. Și acum ce s-a schimbat? Nu s-a schimbat nimic. În momentul de față am discuția asta cu tine pentru că mi-ai repetat-o în nenumărate rânduri. Oamenii sunt lucruri care ar fi bine să fie făcute public. Am fost jignit și eu, și familia, și de oameni care n-aș putea să spun foarte multe despre ei, pentru că sunt atât de, hai să spunem, ipocriți, ca să nu spun altceva. Și realitatea cu totul alta. Realitatea în club, uite, și în momentul de față, noi am fi fost la zi cu un buget nu mic, foarte mic, comparativ cu celelalte cluburi care se băteau pentru a obține un loc în play-off, să spun. Nu pentru a promova, nici măcar. Noi gândește că am avut... Și poate nici nu l-au obținut. Da. Uite, de exemplu, noi am fost într-o serie cu Bihoru, nu? Care... nu, dau un exemplu. Cu Bihoru, care în momentul de față noi am fost... până într-un punct, am fost de la egal cu ei și gândește că iau bugetul de aproape 4 ori. De aproape 4 ori. Și e al treilea an când cheltuie sume de peste... Ce, 2 jumate? Jumate? Nu. Hai să spun așa, o chestie. Noi am avut un buget de vreo 300 de mii, cam așa. Și el a avut... Pentru echipa mare. Pentru senior, da. Și a avut 1.200.000. Da, să spunem ceva de genul. Și totuși cu 300.000, semifinală baraj. Da, dar nu numai asta. Nu, una mână, nu e rău, se putea mult mai mult. Și băieții și foarte mult staff știe, sper să fi învățat ceva din chestia asta. Eu, la rândul meu, știu, se putea mult mai mult. Doar prin anumite cumva chestii schimbate din punct de vedere al abordării, al implicării, al gândirii despre a crede în ceva. Ajungem. Atât. Da. Revenind la datorii, cum am mai spus, datoriile sunt strict legate de salarii, stat și anumiți furnizori, dar sume foarte, foarte mici, pe care cumva chiar am încercat să le aducem la zi până în ultima sută. Adică cumva m-a interesat foarte mult, de multe ori am avut situații în care voi ați fost înțelegători, pentru că și tu ești parte din tot ce înseamnă club, ați fost înțelegători și ați așteptat de multe ori, poate o săptămână, 2, 3, încât am vrut să achit anumite lucruri. Și îți dau un simplu exemplu. 100.000, cam care e datoria în momentul de față, cam 100.000 a fost în momentul de față din vară până acum, lucruri care au fost nerezolvate din mandatele trecute. Ca și litigii, penalități, datorii la diversi. Păi nu mai... Spui și cui și cât? Da, pot să spun și cui și cât. Uite, de exemplu, amenzi la federație, amenzi la jandarmerii, tot așa, apropo de discuțiile pe care le-am avut cu oamenii care
puteau să evite lucrurile astea. Aici mă refer la oameni din cadrul drucheriei, oameni din cadrul galeriei, să spun, că sunt ultrași, oameni care erau responsabili cumva și puteau să evite lucrurile astea. Cât am plătit la jandarmerie și federație? Păi au avut, cred că, dacă mai pun și episodul Dinamo din trecut, avem aproape, nu știu, să zic, avem vreo, cred că vreo 20.000 acum și cu încă vreo 25 de la trecută. Sunt sume care se strâng, dar uite... Lei sau euro? Nu, lei în momentul de față. Dar după aia mai avem așa. E un proces de care cumva n-am vrut să pomenez niciodată, dar am văzut că tot iese din gura unora care sunt implicați și iese în spațiu public. Și cumva e un proces pe care noi îl ducem de ceva timp cu un jucător pe care l-am avut în cadrul clubului, o greșeală de a-l înregistra fără a ști că el cumva n-a fost niciodată înregistrat ca și profesionist și noi cumva suntem dați în judecată pentru a-i plăti toate sau grila de formare. Ceea ce se ridică la o sumă de, nu știu să zic, 160.000 De lei. de euro. De euro. Da. 160.000 de euro. Jumate din bugetul nostru de anul trecut. Așa. Asta e suma pe care noi trebuie să o plătim. Din momentul în care am început procesul, noi am plătit undeva aproape de 40.000 de euro, numai taxele de proces. 40.000 de euro. Litigii cu oameni care au fost în club, au lucrat în club, au făcut-o bine rău, nu mai contează, au lucrat în club. Ovidiu Cuc, undeva la vreo 40 și ceva de mii de lei, total de când așa. Doru Plăvițiu, undeva la vreo, am mai închitat noi între timp, cred că tot așa, eram aproape de vreo între 20 și 30 de mii de lei. Salariile pe care oamenii nu și-au primit. Lucrând aici. Și în ce perioadă? În perioada până să ajung eu. Deci eu în momentul în care am ajuns, lucrurile astea trebuiau rezolvate. Nu mai țin minte, când anume s-a retras drucheria din managementul echipei? 2021? 2022? Nu neapărat. Hai să spun, știi cum e și cu retragerea asta? Ar fi fost ceva dacă toată lumea s-ar fi retras complet și n-ar mai fi avut nicio contribuție cu nimic. Dar niciodată nimeni nu s-a retras. Că poate nu au fost implicați, cel puțin de când am venit eu, nu au mai fost implicați direct, da, aici poți. Cu toate că am mai avut un om pe partea financiară pe care cumva tot așa din bună credință l-am ținut în continuare. Și am făcut o mare greșeală. Pentru că am lăsat pe cineva în casa noastră care cumva pe mandatul meu a reușit să facă plăți fără ca eu să le autorizez. Pur și simplu. Dar tot timpul se invoca motivul când era ceva, ori n-am timp să stăm mai mult să discutăm lucrurile, pentru că eu nu sunt de meserie contabil, nu stăpânesc partea financiară. Și mi se pare normal ca tu să lucrezi când conduci o societate, o organizație, să iei pe lângă tine oameni care sunt cumva pricepuți. De asta, primul lucru pe care l-am făcut când am ajuns în club, am adus un jurist. Un jurist care cumva lucrează, e unul din cei mai buni juriști pe parte sportivă din țară. Nu. Păi tu știi câți jucători s-au pierdut sau au dispărut așa peste noapte? Tu știi câte cumva s-au înaintat procese pe bâșbâitele. Jucători care cumva, jucători străini, care cumva au ajuns să fie dați la o parte din echipă, dar
cumva, când agentul sau reprezentantul lor, avocat, au încercat să ia legătură cu cineva din club, nu-i răspundea nimeni. Și l-au trimis la echipa a doua sau la juniori. Tu ce crezi că îți face un jucător străin în momentul ăla? Și închide telefonul și te dă în judecată. Și cu jucătorii străini, tu nu poți să faci niciodată vreo greșeală de genul ăsta. Dacă tu nu găsești un numitor comun, atunci ajungi să-i plătești tot contractul. Și exact asta s-a întâmplat cu jucătorul respectiv. S-au plătit, era un caz când am ajuns, era un caz Plantac, care tot așa a fost dat la o parte, pentru că, pur și simplu, nu știu exact, și s-au plătit 25.000 euro, pentru că nu mai avea încotro, s-au plătit 25.000 de euro, pur și simplu că unii n-au vrut să-i răspundă la telefon sau că n-aveau cu cine, săracul om, să vorbească cu cineva, să găsească o soluție de rezolvare. O înțelegere amiabilă, o ceva. Și nu numai. Jucători care au plecat, care au dispărut pur și simplu din cadrul clubului. Nu știu, îmi vine acum, tot timpul am spus că îmi vine, exemplu cel mai clar, îmi vine Doru Andrei. Doru Andrei a dispărut din club, jucător internațional. A dispărut din club pur și simplu. Pentru că unii și alții care au fost la acel moment responsabili de soarta clubului, voit sau nevoit, l-au făcut dispărut. Și atunci? Eu vin ca și acționar în momentul de față și spun: investițiile mele în club, pe cine trag eu de mânică? Nu? Îl trag la răspundere pe președintele Consiliului de Administrație. Președintele Consiliului de Administrație cine e? Domnul Șerban. Cum ați permis așa ceva? Cum? Eu stau și vă întreb pe dumneavoastră, cum ați permis așa ceva? Nu? Ei, astea sunt problemele. De ce am spus că primul lucru în clubul ăsta trebuie un jurist de meserie? Și în momentul în care l-am adus, au făcut lucrurile, a preluat totul, a rezolvat situația. Uite, Chit Stâmpa, dau un exemplu, pe care nu multă lume știe. Un proces al fetelor, pe care tot așa l-am, sau un litigiu, la care am ajuns cumva să plătim sume enorme și prostești, doar pentru că n-am știut să avem o comunicare. N-am respectat legile fotbalului și legile sportive. Pur și simplu că cei de la fete credeau că se poate și așa. Să iei două jucătoare de nu știu de unde și să nu ai repercusiuni. Și noi am venit, am redus prin cumva buna înțelegere și cunoscându-mă pe mine și pe jurista pe care o avem, am redus la jumătate toată suma aia pe care trebuie să o plătim. Ca să nu mai spun ce anume trebuia să plătească clubul. Și pe ce au fost de acord. Nenumărate tâmpenii. Cine e responsabil pentru chestia asta? Eu? Așa se pare. Vezi? Asta spun. Pentru că e foarte ușor să te speli pe mâini. Uite cazurile Doru Plăvițiu și cu Cuc. Au avut mai mult de un an de zile cei responsabili, și aici punctez domnul Șerban și care mai era, să găsească o înțelegere cu cei doi. Pentru că sunt oameni. Nu s-a găsit nicio înțelegere. Nici măcar nu s-a discutat. După care, și oamenii respectivi ce puteau să facă? Să-și ceară banii pentru care au negociat atunci. Că au făcut lucruri greșite, că au făcut lucruri... Mai puțin contează. Asta e altă discuție. Dar și oamenii respectivi,
apropo, uite, că mi-aduc aminte și de Doru Plăvițu, chiar am avut o discuție și i-am explicat cumva viziunea mea, ce vreau să fac și un om foarte, foarte rațional și foarte cumva cu picioarele pe pământ. Și a înțeles exact ce și cum. În schimb, celălalt Cook a zis că e polist. Mare polist. Că renunță la tot, că vrea să sprijine, că mi-ați arătat voi, că vrea să, nu știu, o chestie pe Facebook, am înțeles cu domnul Rătariu, că vrea să-l sprijine pe domnul Rătariu. Am și o întrebare. Banii respectiv s-au dus către domnul Rătariu. Banii pe care i-a primit, toți. Vezi, dacă urăsc ceva în lumea asta, ipocrizia și minciuna. Și știu că nu e ok să le auzi, dar aș vrea ca lumea să și înțeleagă câți demagogi au trecut prin clubul ăsta și se numesc poliști, iubitori de club și iubitori de spirit. Asta e diferența. Oare nimeni nu și-a pus niciodată o întrebare în care, când au venit niște oameni din fotbal, să spunem, că a fost Dan Alexa, că a fost Bogdan Andone, că am venit eu. Oare de ce cumva toată lumea a renunțat la Mera, la Ignea? De ce? Chiar suntem noi nebuni? Chiar suntem noi oamenii care nu mai înțelegem fotbalul? Vezi? Sărind dintr-una în alta. Apropo, de asta spun că dacă urăsc ceva, lucrurile astea le urăsc. Minciuna, în primul rând. În primul rând. Și ipocrizia. Și asta, cumva, ar trebui să dea de gândit. Pentru că așa nu poți să atragi oameni lângă tine. Nu merge păcăleala asta la nesfârșit. Și din păcate pentru mulți, nu și-au găsit omul pe care să-l păcălească. Nu și-au găsit omul de care să profite și să fie batjocorit. Că poți să o faci într-un cadru din ăsta în care, nu știu, vă strângeți la bere și povestiți de una și de alta și mă jigniți sau că încercați să, nu știu, să înjurați pe oamenii cu care lucrezi sau să îi amenințați. Perfect de acord. Dar nu-i benefică pentru club? Nu-i benefică pentru club? Fiți convinși. Și dacă iubiți clubul ăsta, credeți-mă că nu asta e soluția. Nu asta e soluția să nu faci nimic, să înjuri pe toată lumea, să le știi pe toate din fotoliu, să arunci cu pietre în toată lumea care cumva încearcă să ducă clubul ăsta într-o direcție bună. Nu se poate așa. Și hai să încheiem partea asta. Dacă. Da. Așa. Vreau de la tine o sumă finală, așa, cu aproximație cât s-a plătit de când ai venit tu încoace pe tot. Cât s-a plătit pe... Ce pierderi, practic? Păi, chiar zilele, nu zilele trecute, scuze, săptămâna trecută, cred că lucrasem pentru bugetul sau bugete pentru sezonul următor și am făcut un calcul, cred că undeva la 100.000. 100.000 s-au pierdut anul ăsta numai pentru litigii, penalități, iarăși lucruri care cumva țineau... Doar 100.000? 100.000 de euro, cam așa, da. Da, și cumva, dacă o e să o luăm, e cam suma exactă care te aducea până în momentul zero. Și atunci? Și acum trebuie să o zic un pic și din punctul meu și din partea mea. Odată cu suta asta de mii lipsă și cu tot ce s-a propagat în afară, este de N ori mai greu să atragi și să aduci alți bani în club.
din sponsorizări, din parteneriate. Păi hai să spun o chestie. Mă gândesc că înțelegi ce înseamnă poziția mea, nu? Acum. Poziția mea cumva era să am un buget, dar să-l am. Nu să încep. Eu am început, iarăși revin la chestia asta, eu am început un sezon de la zero, cu tot, fără niciun ban. Doar pe ideea că o să avem. Paranteză, tu ce salariu ai? Da, uite, vezi, și asta iarăși, o paranteză cred că mai lungă, apropo de discuțiile despre mine. Dar ajungem și acolo. Am început de la zero. De la zero și în conturi. Și după aia, ușor, Politehnica a venit și am început să facem lucrurile așa cum trebuia. Fă-ți echipă, adu-ți jucători, încadrează-te în ce trebuie să te încadrezi, pentru că iarăși era o chestie foarte importantă. Deci am stabilit un plafon salarial. Tu gândește-te că și acum poate n-ar fi corect față de băiat, dar doar ca și o cumva lămurire dacă e cazul. Gândește-te că Taub cumva ar fi avut un salariu mai mare în Liga 3 decât l-a avut în Liga 2. Da. Apropo de contracte făcute și așa mai departe. Pur și simplu, îi creștea contractul mai avea încă un an de contract. Și echipa retrogradat, lui automat îi creștea contractul. Fără nicio clauză în care să spună dacă chestii de genul ăsta. Da? Și avea un salariu care în momentul de față îl găsește în Liga a doua la mulți jucători. Ai o discuție cu el. Era un jucător pe care noi vroiam să-l păstrăm. Pentru că era un jucător de aici, era localnic, aveam anumite referințe despre el, antrenorul și-l dorea. Am crezut că ne poate ajuta, sportiv în prima fază, și sportiv, cumva era primordial, dar și din punct de vedere al caracterului. Pentru că îl vedeam senior, un om cumva echilibrat. Și am găsit o înțelegere cu el să reducem contractul cu undeva la 30% sau ceva aproape de 40%, să spunem. 30%. Da, să mai adăugăm încă un an. Cumva, ca să, cumva ne serve, dar clubul încă sângera. Clubul era într-o situație în care trebuiau puse lucrurile la punct și încă cumva își mai lingea rănile din ceea ce a fost în trecut. Am găsit o înțelegere. A acceptat, am mers mai departe. La un moment dat, cumva, lucrurile n-au mai funcționat pentru că partea sportivă nu a fost la ceea ce ne așteptam noi. Partea de a fi în vestiar, unul din oamenii pe care noi ne-am dorit, nu s-a dovedit a fi cea mai echilibrată și am făcut loc al cuiva. Dar de ce spun chestia asta? O spun strict din punct de vedere al, apropo, managementului făcut în trecut sau, eu știu, a deciziilor luate în trecut. Adică, tu gândește, echipa asta retrogradă de 2 ori la rând. Tu aveai salarii, pe unii pe unii plăteai degeaba, străini. Am găsit înțelegere să reziliem jucătorii străini, o înțelegere mai mare la jucătorii străini decât am găsit la jucătorii noștri sau la oameni din cadrul nostru. Tu gândește că nimeni n-a plecat fără să-și ia banii. Că s-au mai cumva întins pentru anumiți jucători. Da. Dar nimeni n-a plecat fără să nu-și ia banii. Tu gândește că Tavi Benga și-a luat bani la zi. Nu? Echipa retrogradată. Da, Fer era, încă o dată, e o chestie, omul a muncit. Dar nu vreau să mai aud chestia asta că noi suntem poliși. Voi sunteți oameni care prestați un serviciu, simplu. Că ești polis, că nu ești polis, puțin mai bun. În ziua, când e vorba de muncă, e cu totul altceva. Dar, zicem chestia asta. Cel mai tare deci găsesc înțelegere cu jucători, că aveam vreo 2 sau 3 sârbi. Găsim înțelegere, am găsit o soluție cu ei.
Oamenii au înțeles, nu erau pentru nivelul nostru, aveau salarii foarte mari, jucători străini aduși de nu știu unde, adică gândește că a fost... Noi încercam să facem ceva, cei de atunci încercau altceva. Adică, cumva, pe modul... Nu știu ce aveau jucătorii străini aici de făcut, că noi aveam jucători români din pepinierea proprie și să facem treabă cu ei. Bun. Găsim înțelege cu cei străini. Înțeleg, domnul Panteleon, mulțumim, e o onoare, mulțumim frumos, am înțeles, ne duceți la zi, ca să nu mai plătim, să mai salvăm 2, 3, câte luni mai erau. Nu, că eram în februarie și am zis, nu mai e cazul, adică, na. Găsim, cu cine crezi că am întâmpinat probleme? Cu poliștii noștri, cu oamenii care erau în club. Aveam un preparator, Miodra, că tot am înțeles că și tot așa, nu știu, zice vrute și nevrute și el. Uite, Polis, nu? El când a venit la Poli, avea 1500 de lei. I s-a oferit o șansă prin un om din Academie care se ocupa la momentul respectiv, s-a oferit o șansă să crească, pentru că era un copil tot așa, cumva care a jucat la... Dintr-o dată, când a venit acum, împreună cu Tavi Benga, avea salariu mai mare decât o mare parte din jucători. Și zis, ok. De unde și până unde chestia asta? Mă, explicați-mi mie dacă are vreun sens. Ai jucători în club de nu știu cât timp, câștigă 1 leu și vin alții peste noapte. Ca să nu mai spun, antrenori veniți, salarii de 4 ori mai mari decât iau oamenii de acum. Prime duble sau prime, nu știu, 150%. Din astea, chestii total anapo, da? Cantonamente făcute. Tu ai retrogradat. Deci ai retrogradat, ca să înțelegi. Și după aceea te duci în cantonament în Slovenia, unde cheltui undeva la vreo, nu știu, vreo 20-25 de mii. Și tu nu știai după ce se trage apă. Și drept dovadă, clubul a ajuns în insuficiență de a mai face față financiar și în momentul în care am venit eu. Cred că nici măcar, cred că în decembrie erau deja cumva, din august până în decembrie. 4 luni. S-au consumat, cred că, nu știu, undeva la 200 sau 300 de mii așa. Și noi gândește că noi cu 200-300 de mii noi am stat 1 an de zile. Cu jucători care îi ai în continuare în club, perspectivă, îs ai tăi, ai crescut, nu au salarii mari, au forță, au voință, au foame. Unde e strategia? Și noi vorbim tot felul de tâmpenii. Unde e strategia? Cine ar trebui să-și asume pentru cele 2 retrogradări? Păi spune-mi tu. Ia vezi oamenii ăștia care mă înjură acum și nu mai sunt pe aici. Oare nu sunt din aia care mă înjură? Nu sunt din oamenii care au fost înainte. Asta e diferența. Asta e diferența. Eu nu aveam nimic de câștigat din toată chestia asta. Eu nu aveam nimic de câștigat. Doar vroiam și vreau să arăt sau vroiam să arăt că se poate face performanță sau dezvoltare dacă lucrurile se fac corect. Și cu bani puțini. În primă fază, dacă vrei să faci performanță, trebuie să crești nivelul. Dar în faza în care eram noi, s-a putut face. Și dacă întrebi în momentul de față fiecare copil din echipă, ai să vezi că au avut condiții sau li s-au creat condiții mai bune și doar pentru fotbal, mai bune decât le găsești la multe echipe din Liga 2, poate de multe ori chiar la Liga 1. Tu știi câți bani cumva, înainte se pierdeau bani. Am un exemplu iarăși în cap, că îmi vin toate. Am un exemplu, Huminic a fost accidentată, cred că a stat 1 an de zile. Eu când am venit, l-am găsit după 1 an de zile, încă era în sala de tratament.
pe nu știu unde, la nu știu ce clinică. Și tot îi se spunea că el trebuie să mai stea până în vară. Deci, noi am venit în februarie și trebuia să mai stea încă până... Și atunci era poate nu știu ce. Bani consumați. Cine răspunde de chestia asta? Nimeni. Facturi de 100 de milioane, 50 de milioane. Așa. Pentru ce? Când tu n-ai control la nimic. Îl trimiți pur și simplu pe jucător undeva unde n-ai control. Nu știe nimeni de el. Unde e întâlnit în chestia, în lumea asta? Fără să știe ceva de el. Unde e asta? Asta bă. A venit înapoi jucătorul. Era apt. Era apt să înceapă să facă alergările, să facă... A făcut. Spre norocul lui, a reușit să prinde și perioada de pregătire. Spre norocul lui, a avut oameni lângă el care cumva i-au dat motivația necesară să muncească. Noi puteam să-l pierdem. Pentru că, iarăși, contracte, apropo de chestia asta, și de ce spun că sunt importante anumite aspecte în cadrul unui club. Nu să le faci tot timpul pe genunchi și așa cu hăirupo. Noi puteam să-l pierdem și pe Hominic. Dar tot așa, a semnat pentru că a avut încredere în mine sau în ce făceam noi. Și asta s-a întâmplat cu foarte mulți jucători. Aveam să întreb, câți dintre jucători au Foarte semnat mulți. pentru că e... Foarte mulți. Ai Și fost tu, a fost Paul sau... Da. Foarte mulți. Domnul Răzvan. Roti, Paul, eu. Foarte mulți. Altfel, nu se apropia foarte mulți. Jucători care, cumva, în momentul acela, vreau să fugă râpul în pământul. Da, a fost și cazul, nu mai știu a cui exact, de s-a dus întâi până la Deva și când a văzut ce e la Deva a zis și-a renunțat la bani. Aloș. Așa, și-a renunțat la bani și a venit la noi. Aloș, da. Da, și toată lumea, să vezi că toată lumea spune, așa cum am lucrat la clubul ăsta cu oamenii ăștia, n-am lucrat nicăieri. Asta face diferența. Să știi cumva să-i apreciezi, să-i valorifici, să le dai ce al lor, să le ceri cât trebuie și să le impui să fie profesioniști, să fie disciplinați, să fie responsabili, să le placă ce trebuie să facă, să fie competitivi, pentru că iarăși asta e o problemă, în special la cei mici, începând cu părinții și așa mai departe, antrenorii care cumva le-au indus tot felul de tâmpenii, aș putea să le spun în cap, și ei nu erau pregătiți, dar nu erau pregătiți din vina lor. Pur și simplu că li s-a creat ceva mult prea devreme, li s-a spus că tu trebuie să faci, tu ești asta, ești Maradona, și copiii încă nu erau pregătiți. Și erau pur și simplu luați la număr în cadrul echipei mari, dar oamenii care erau responsabili n-au avut cumva responsabilitatea necesară să se și preocupe de ei sau de dezvoltarea lor. Mai am o întrebare până să mergem la subiectul Academie. Cum se poziționează Politehnica, Universitatea, în momentul de față de club? Adică, care-i flow-ul unei decizii majore? În afară de, ok, vorbesc cu domnul rector... Nu, hai să spun, uite, tot ce înseamnă sportiv, eu sunt responsabil. Deci, cumva, eu am puterea de plină, tot ce înseamnă sportiv, tot ce înseamnă contract, tot ce înseamnă, de multe ori, și partea asta de, nu știu, a avea anumite decizii administrative și așa mai departe. Lucrurile, într-adevăr, importante pe modul în care, nu știu, dacă își dorește cineva să vină să cumpere acțiuni sau dorește să vină partener sau am o primă discuție, după aia, în principiu, pentru că așa cumva am ajuns la rezultatul ăsta, după tot ce am văzut că se întâmplă, am o discuție directă cu domnul rector. Atât. Restul, mai departe, ce decide de sus, o punem în Consiliul de Administrație, pentru că așa e normal și așa mai departe, da, o facem. Dar, și asta o fac, de ce o fac așa? Pentru că mi-am dat seama că de fiecare dată când era o situație importantă sau mai puțin importantă, pleca în spațiu public.
Exemplu, ultimul Consiliu Ăla e Administrativ. cel mai elocvent exemplu. Ăla e cel mai elocvent exemplu. În momentul în care tu, într-un Consiliu de Administrație, discuți ceva, o chestie care e foarte importantă, e cumva... Viitorul poate clubului. să fie, exact, poate să fie viitorul clubului. Tu la nici 24 de ore 2-3 ori a fost ceva. o vezi în spațiu public. Și atunci? Gândește cu ce m-am confruntat eu în toată perioada asta și de ce am devenit atât de cumva Inabordabil? nu inabordabil, nu, adică ajungem și la chestia, Sau nu, discret să spun. discret. Discret. Pentru că cumva lucrurile până să se întâmple trebuie să fie făcute discret. Nimeni nu vrea zarvă înainte de a se întâmpla ceva. Nimeni. Nimeni nu vrea zarvă. Și am un principiu în care niciodată nu îmi place să spun ceva că s-a făcut până nu bat palma scris. Da. E simplu. Ce-ai scris, ce în mână nu-i minciună. Exact. Bun. Facem o pauză. A trecut ceva timp de când ne-am apucat să vorbim. Asta o să fie și prima parte. Am să o secționez partea de academie, să fie separat, că avem și acolo la academie de vorbit. După care pe ultima parte ne ducem pentru sezonul 2024-2025, ce se întâmplă și ce mai mergem. Ok. Noi aici ne vedem mâine, noi continuăm în 5 minute.